Vă salut! Într-o lume dominată de inundații, cutremure, incendii și reapariția COVID-ului, devine tot mai necesar să ne gândim la viitor și să încercăm să echilibrăm balanța prin înțelegere și atentă planificare. În episodul de astăzi vorbesc despre clasificarea și optimizarea creditelor. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă în septembrie 2023. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 56%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media de 200 de zile este sub medie 57,1% și deasupra mediei 42,9%. Rata dobânzilor de politică monetară a ajuns în SUA la 5,5%, Europa 4,25% și România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin majorări ale dobânzilor și retrageri de capital. Asta înseamnă că este o vreme potrivită pentru acumulare, conservatorism, majoritatea companiilor încă se află sub nivelul mediu și sunt subapreciate, adică se pot achiziționa la prețuri mici. Fiecare trader sau investitor are obligația să-și facă propriile studii și să caute informații relevante pentru activitatea pe care o desfășoară în piața financiară. Începem sezonul 2, canalul a împlinit un an de activitate și vă mulțumesc pentru susținere. Revin după un intro de câteva secunde, timp în care puteți să scrieți sugestiile dumneavoastră și să vă exprimați opinia ajutând canalul cu un like. Creditul este o relație bănească ce se stabilește între o persoană fizică sau juridică, numită creditor, care acordă un împrumut de bani sau care vinde mărfuri sau servicii pe datorie și o altă persoană fizică sau juridică, numită debitor, care primește împrumutul sau cumpără pe datorie, împrumutul acordat cu titlu rambursabil și condiționat de obicei de plata unei dobânzi. Când e vorba despre optimizarea finanțelor, de cele mai multe ori putem obține un randament mai bun prin achitarea creditelor decât prin investiții. Dacă ne uităm la aprecierea indexului de referință S&P 500, vedem că acesta se apreciază anual cu 8% în medie. Din start vom descoperi că există credite unde plătim o dobândă mai mare, ba chiar dublă, deci nu are rost să investim până nu achităm de urgență aceste credite rele. Când plătim creditele, scăpăm de comisioane și dobânzi, eliberându-ne o parte din bani, care pe urmă pot fi investiți. Unii oameni preferă ca strategie să achite cel mai mic credit primul. Alții se axează pe achitarea creditului cu cea mai mare dobândă. Vă propun însă o altă abordare, analizarea și achitarea anticipată a creditelor cu indexul cash flow-ului cel mai mic. Indexul cash flow-ului sau al venitului, cum mai este numit, poate fi calculat foarte simplu. Împărțim suma datorată la rată. Din punctul de vedere al debitorului, dacă prin împărțire obținem un rezultat sub 50, atunci este un credit rău ce trebuie achitat de urgență și cu prioritate. Când obținem un rezultat între 50 și 100, atunci acel credit se poate renegocia. Dacă prin împărțirea sumei datorată la rată obținem o cifră peste 100, atunci acel credit este eficient și nu este nevoie să intervenim asupra lui cu prioritate, ci doar dacă prin natura noastră nu suferim ideea de a fi datori. Să luăm un exemplu. La un credit auto, dobânda între 9 și 18%. 3.300 de euro împărțit la o rată de 90 de euro, avem un index de 36, care este mai mic decât 50. La creditele de nevoi personale avem dobânzi între 8 și 25%. Să zicem că avem 10.000 de euro împrumutați cu o rată de 400. Asta ne dă un index al cash flow-ului de 25. Este sub 50. La descoperirile de card, dobânda este de peste 12%. Anual. Să zicem că avem 2500 de euro cu o rată de 50 lunară. Asta ne dă un index al cash flow-ului de 50. Am lăsat la urmă creditele imobiliare cu dobânzi între 7 și 11%.
La un împrumut ipotecar de 50.000 de euro pe 30 de ani, cu o dobândă mică de 6% pentru prima casă, la un împrumut de 50.000 de euro, rata pleacă de la 350 de euro și prin împărțire obținem 142 ca index al cash flow-ului. Este mai mare de 100, deci eficient. Nu este o prioritate, dar ajungem să plătim aproape 120.000 de euro. Prin achitarea anticipată a 5.000 de euro cu reducerea perioadei, rămânem cu aceeași rată de 350 de euro, dar vom plăti doar 22 de ani în loc de 30. Creditul scade cu aproximativ 25.000 de euro. Prin achitarea anticipată a 5.000 de euro cu reducerea ratei lunare, rata scade la 314 euro și rămânem să o plătim în continuare timp de 30 de ani. Creditul scade cu aproximativ 7.000 de euro. Rambursarea anticipată cu micșorarea ratei este recomandat să o facem doar dacă simțim că rata lunară este prea mare și nu ne lasă suficient numerar pentru restul de activități programate. În România ne putem supraîndatora până la 40% din veniturile recurente. Cu micșorarea perioadei de rambursare, rata rămâne neschimbată, dar prin achitarea principalului economisim practic toate comisioanele și dobânzile pe care le-am fi plătit în acea perioadă. Rata este formată din principal plus dobândă și poate fi văzută în scadențarul primit de la bancă, care mai este numit și grafic de rambursare. De obicei, în primii ani de credit se achită întâi dobânzile și doar o mică parte din principal, ceea ce face achitarea anticipată cu reducerea perioadei mult mai eficientă în primii ani pentru că scutim niște sume considerabile. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre creditare? Aveți credite? Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!